Bine, bună seara! Preasfinția voastră, Părinte Egidiu Bătășuneanu, domnule prefect, domnule primar, distinși domnul profesor, stimate doamne, bună seara! Bine ați venit la Palatul Culturii, Sala Voievozilor, într-unul din cele mai remarcante momente pe care colegii noștri de această dată de la Muzeul de Istorie le-au pregătit în cadrul programului pe care le avem în conferință la Palat. Astăzi, unul cu totul aparte și în plan personal, dar mai ales profesional, îi urăm bun venit domnului profesor universitar doctor Ioan Aurel Boc, președintele Academiei Române, și fiindcă în cele câteva minute pe care le-am petrecut în birou, discutam de tinerețe și discutam de ani care de România sa aici, aș vrea să o invit alături de mine pe partenera mea, să spunem, în lucru pentru acest proiect, doamna doctor Silica Țorcanu, șefa Muzeului de Istorie, care a pregătit și un mic dar, și un mic amintire pentru domnul președinte, dar o să vedeți imediat despre ce este. Distință, doamnă, vă rog. Stimați invitați, doamne și domnule președinte, ne face o deosebită plăcere să continuăm în această seară seria conferințelor la Palat. Avem un invitat special care nu știu când a venit ultima oră la Iași, dar știu că cel puțin a mai fost la Iași. Ne-am gândit să ne exprimăm cumva recunoștință pentru acceptul ne l-a dat de a participa la această serie de manifestări a noastră, care marchează terminalul clădirii Palatului. Să-i oferim o diplomă, să-i oferim o medalie, să-i oferim o plachetă. Cu siguranță, cred că aveți sute, zeci de astfel de plachete. Ne-am gândit să-i aducem în memorie un moment de mult, un moment de acum 37 de ani, domnule președinte, când ați venit la Iași, alături de studenții Facultății de Istorie și Filosofie de la Cluj, în calitate de asistent. S-a organizat atunci la Iași prima întâlnire a cercurilor de istoriografie, cercuri de istoriografie de la Iași, Cluj și București. Eu eram student în anul 1. Domnul președinte Ioan Aurel Boc era asistent, tânăr asistent. La întâlnire au participat nume mari ale istoriografiei românești, Gheorghe Platon, Ștefan Corobei, Vasile Cristian, Lucian Boia, Pompiliu Mureșan, Pompiliu Teodor, scuze. Și mulți studenți care astăzi sunt nume de referință în istoriografia noastră și în cercetarea istoriei naționale, naționale. Domnule președinte, am pregătit un mic colaj de fotografii de acum 37 de ani, pe care să vi le oferim cu această ocazie. Sunt poze inedite pentru domnia sa, sunt făcute de unul din studenții Facultății de Filosofie de atunci. Colegul meu, Costica Săvoaie. Așa ceva. Sper să vă facă plăcere și să țineți minte această seară minunată la Palat. Nu vine să cred că eram eu. Nu rămâne decât să vă urez bun venit la Iași, un oraș pe care noi obișnuim să numim un oraș al marilor iubiri, dar și a marilor începuturi, al școlii românești, al limbii române literare, și vă invit să prezentați în continuare. Vă mulțumesc tare mult. Vă mulțumesc, distinsă doamnă profesoară, domnule director. Mi-aduc aminte când m-ați invitat la Ateneul din Tătăraș cândva, când nu credeam că o să am loc vreodată la Palatul Culturii din Iași. Și am vorbit și atunci cât am putut eu, distinși reprezentați, preasfinția voastră, preacucernici părinți, distinși membri ai Academiei Române, doamnelor și domnilor profesori, cercetători, studenți. E o mare bucurie să vorbesc aici.
în capitala Moldovei, oricând o mare bucurie pentru un ardelean care n-a avut șansa în țara lui vreodată, prin strămoși, să vadă asemenea mare cultură românească dezvoltată în forma în care este acum. Am mai fost cu grupuri de vizitatori, să zicem, într-un fel de turism cultural. Și mereu am rămas impresionați de acest monument al culturii românești, care este Palatul Culturii. Astăzi am fost întrebat, într-un alt cadru, tot aici la Iași, dacă Ștefan cel Mare vorbea românește. Cum să nu vorbească românește? Din moment ce el numea Moldova prima țară românească. Pentru Ștefan cel Mare, Moldova era Valachia și țara românească era l'altra Valachia, cealaltă țară românească. Iar în mediul venețian, niciodată țara românească nu era Valachia, Moldova era Valachia. Moldova era purtătoarea de ton atunci. Distinși ascultători, adesea e dificil să ne imaginăm cum arăta lumea trecutului mai îndepărtat. Fără a stăpâni instrumentele de lucru necesare pentru a putea recepta mesajele venite din acea lume, nu se poate obține o imagine veridică. Știți că sunt mulți oameni filozofi, eseiști, politicieni, artiști, oameni de cinema, regizori de teatru, care își imaginează lumea trecutului. Dar istoricul n-are voie să-și imagineze lumea trecutului. Istoricul trebuie să învețe să o reconstituie. Iar reconstituirea presupune pregătire în domeniul științelor auxiliare ale istoriei. N-ai cum să fii un constructor al evului mediu dacă nu știi latină, slavonă, turco-osmană, dacă nu știi limbile timpului. Ori azi e foarte greu să mai ajungi la documente, pentru că e un efort care trebuie depus. Pe vremea adolescenței mele, acest efort era de la sine înțeles. Profesorii te luau sub pulpana lor și te învățau. Am putea crede că limba de atunci, de pe vremea lui Ștefan cel Mare, era foarte diferită de limba de azi. Am putea crede că era asemănătoare. Limba e ca un organism viu. Ea crește, se dezvoltă, atinge un apogeu, descrește și moare odată cu poporul care a creat-o și căruia i-a servit drept mijloc de comunicare. Dacă vrem să știm cum arăta limba română în timpul lui Ștefan cel Mare, suntem privilegiați, pentru că avem un document de la 1521, scrisoarea boierului Neacșu din Câmpul Lung, Neacșu Lupu, un fel de spion, dacă e să rămână vorba între noi, care pe bază de ceva bănuți, că și atunci banul era atractiv, ca să nu spun altfel că sunt Sfinții Părinți aici, deci banul atrăgea pe oameni și boierul Neacșu Lupu era plătit de judele Brașovului și de magistratul Brașovului să trimită știri secrete despre mișcările turcilor. Scrisoarea lui Neacșu din Câmpul Lung spune următoarele. Las deoparte formulele introductive și finale care sunt în slavonă și vă spun numai scrisoarea. Ipac, adică iarăși, dau de știre domniei tale adică despre lucru turcilor, cum am auzit eu că împăratul a ieșit din Sofia și almintrelea nu e și s-au dus în sus spre Dunăre. Ipac, să știi, domnia ta, că a venit un om de la Nicopole și mie mi-au spus că au văzut cu ochii lor că au trecut ceale corăbii de știi domnia ta pre Dunăre în sus. Ipac, să știi că bagă din toate orașele câte 50 de oameni și să fie ajutor la corăbii. Ipac, să știi cum s-au
prins nește meșteri de-n Țarigrad, cum de vor trece ceale corăbii la locul cela strâmt, de știi și domnia ta, îi pac să știi și tot așa mai departe, comunică aceste știri. Vreau să vă spun că e inteligibil pentru noi astăzi. Și despre corăbii, și despre turci, și despre oameni, adică nu este absolut nimic surprinzător. Documentul original e la arhivele statului din Brașov, că scrisoarea a fost trimisă din Câmpul Lung către Brașov și la Brașov arhivele săsești au păstrat-o. Desigur, începutul slavon și unele cuvinte slavone repetate în text, cum este ipac, pot să înșele. Dar așa se proceda atunci cu textele în limbi vernaculare, aveau introducere în limbile de cult și sfârșitul tot în limbile de cult. Nu este corect să spunem că scrisoarea boierului Neacșu e cel mai vechi text în limba română, ci că ea este cel mai vechi text care se cunoaște, care s-a păstrat. Știm sigur că au existat texte românești mai vechi în secolul al XV-lea, în primul rând în Moldova, lui Ștefan cel Mare, și în Transilvania, și că ele nu s-au transmis până astăzi, adică nu le putem vedea înaintea ochilor. Se știe sigur că ele au existat, au fost elaborate. Sunt convins, de exemplu, că textele rotacizante din Transilvania nu le mai numim maramureșene. Textele rotacizante, care transformă N-ul sau L-ul intervocalic în R, sunt și din țara Hațegului și de la confluența Hațegului cu Banatul și sunt și în Maramureș. Deci, dar nu știm sigur că provin din Maramureș sau nu. Știți dumneavoastră care, psaltirea șcheiană, codicele voronețean, psaltirea Hurmuzachi, ele sunt din veacul XV cu siguranță, dar ni s-au transmis pe hârtie, de la morile de hârtie de după 1500. Și pentru că ele sunt copii de după 1500 și nu știm de originale, le zicem că sunt din secolul XVI. Deci cele mai vechi texte nu ni s-au păstrat. Documentul original al scrisorii lui Neacșu din Câmpul Lung e scris pe hârtie, are pecete aplicată pe verso, se referă la mișcările otomanilor la Dunăre și la trecerea lui Mohamed Beg sau Mehmed Beg prin țara românească. El conține un mare secret de importanță mare, prin care judele Brașovului, sasul Johannes Benkner, era avertizat despre o invazie a turcilor asupra Transilvaniei care treceau prin țara românească. Și aici, sigur că s-au identificat personajele pomenite în scrisoare și nu mai insist, Hans Benkner e știut ca jude al Brașovului încă din 1511. Textele acestea vechi, cum sunt scrisoarea lui Neacșu și mai ales textele tipărite de diaconul Coresi la Brașov, care după ce a trecut din nordul țării românești de la Târgoviște, dintr-o dată la Brașov a scris românește, unii necunoscători spun că sub influența Reformei, dar eu vă spun că scrisul în Brașov în limba română era mult mai vechi decât Reforma religioasă. Preoții, mai ales protopopii, de la Biserica Sfântul Nicolae din Șcheii Brașovului, scriau românește încă de la 1400, când nici nu era vorba de reformă religioasă. Și când a venit diaconul Coresi la Brașov, spune undeva că a găsit texte gata traduse, pe lângă cele pe care el și ucenicii lui le-au tradus. Textele vechi conțin o adevărată istorie. Scrisoarea lui Neacșu, la o primă privire, arată câteva lucruri evidente. Mai întâi se vede că scrisul românesc n-a pătruns la noi datorită reformei. Reforma a potențat traducerea textelor în limba română. Chiar dacă Martin Luther afirmase la Wittenberg în 1517, între altele, că trebuie scris în limba vernaculară, adică în limba poporului, de la 1517 până la 1521 nu avea cum să fi învățat boierul Neacșu să scrie în românește dacă Luther l-ar fi învățat, că scris, timpul era prea scurt și pe vremea aia nu era internet. Categoric, reforma avea să stimuleze folosirea mai accentuată a limbii române în scris. Cum arată tradiția scrierii cu litere latine,
cu litere chirilice în slavonă și scrisul românesc a rămas în haină chirilică timp de 3 secole, dar vreau să vă spun că în Ardeal există texte cu litere latine din secolul XVI. Avem Tatăl nostru, pe care marele învățat moldovean basarabean, de pe vremuri de la Tübingen, Eugeniu Coșeriu, le-a pus în valoare. Are o carte despre limba română în fața Occidentului, în care arată câte texte românești cu litere latine s-au cunoscut în secolul XVI și cum era pronunțat Tatăl nostru cu ortografie de influență maghiară, dar care erau cu litere chirilice, nu cu buchii. Eugeniu Coșeriu, care a studiat mult în Occident și a activat, cum știți, la Tübingen, are cartea asta, Limba română în fața Occidentului, și pune în lumină în secolele 16-17 câte lucrări savante au clasificat limba română între limbile romanice. Repet, în secolul 16-17, 1500. Dar la 1521 avem această scrisoare a lui Neacșu. Să nu vă supărați pe mine că sunt unii care spun că limba română a fost relatinizată în secolul XVIII. Noi suntem la 1521. Din 190 de cuvinte românești din scrisoare, 175 sunt de origine latină, dacă excludem cuvintele repetate și substantivele proprii. Asta înseamnă că 92,1% din toate cuvintele românești din scrisoarea lui Neacșu, repet, 92,1% sunt cuvinte de origine latină. Textul are anumite particularități fonetice și gramaticale, iar unele din formele incorrecte se datorează scrierii cu litere chirilice, care avea probleme cu notarea unor sunete românești, precum diftongii, vocalele U și Ă. De aceea aspectul fonetic al limbii pe care îl arată scrisoarea e unul relativ, nu știm exact cum pronunțau românii anumite cuvinte atunci. Predominarea cuvintelor de origine latină în proporție de 90% la 1500 în scrisoarea lui Neacșu arată câteva lucruri importante. Mai întâi se vede că limba română era una neolatină de la originile sale, că n-a avut nevoie de relatinizare din partea școlii ardelene, cum s-a spus. Era limbă romanică din structura ei. Același lucru e dovedit și de textele religioase tipărite la Brașov de diaconul Coresi în a doua jumătate a secolului al XVI-lea. În predosloviile sau prefețele, cum zicem astăzi, 80-90% din cuvinte sunt de origine română. Româna nu era așadar în vechime nici limbă balcanică, nici limbă amestecată și nici limbă slavă. Cum s-a spus în anii 50, unii care sunt de o anumită vârstă aici își aduc aminte că era interzis pe pereți să avem inscripții în limba latină și erau acoperite cu cearșafuri roșii, fiindcă trebuia să fim limbă slavă. Româna nu e nici slavă, nici amestecată, nici balcanică, ci o limbă neolatină. Și dacă nu credem în vocabular, care e 90% latin, atunci să ne referim la verb și la flexiunea verbului, care reprezintă coloana vertebrală a oricărei limbi. Iar această coloană vertebrală, de la 1500, e curat latină. Latinitatea României a existat și există de la originile ei, nu era de dată recentă. Limbile romanice occidentale, italiana, franceza, castiliana, provențala, catalana, portugheza, s-au primenit și îmbogățit în Evul Mediu în haină latină, fiindcă elitele lor foloseau aceste limbi ca limbă vorbită și aveau și limba bisericii, care era limba latină. Noi, latinitatea orientală, aveam ca limba a poporului o limbă romanică, limba română, dar limba oficială de deasupra era limba slavă și totuși n-am pierit. Neologisme erau atunci în românește unele cuvinte slave.
pe care nu le avem din conviețuirea daco-romanilor și stră-românilor cu slavii, ci din vechea slavă bisericească, pe care românii o auzeau mereu la slujbele religioase, fără să o înțeleagă, cum nici în Occident slujbele latine nu erau înțelese de popor. Așa au ajuns în limba română termeni mereu repetați, precum rob, a milui, duh, slujbă, boc da proste, slavă, slavă în loc de glorie, sau mărire. În limba română avem mărire ție, Doamne, mărire ție. Noi zicem slavă ție, Doamne, slavă vine din limba slavă din epoca medievală. Pomană, odăjdii, prohod, veac în loc de secol și alți câțiva. Eu nu vorbesc aici de termenii iubire, dragoste, prieten, care vin din perioada de conviețuire cu slavii cei vechi, din mileniul întâi al erei creștine. Dar toți acești termeni slavi noi, împreună cu cei slavi vechi, nu depășeau la 1500, 8-10% din cuvintele limbii române, ceea ce e tulburător. Istoricii nici nu se așteptau la altceva, deoarece aproape toți martorii străini, cum zicem noi, călătorii străini, care au trecut prin țările române în secolele al XIV-lea, al XVI-lea, au remarcat latinitatea românii. Unii savanți au și trecut româna între limbile romanice alături de italiană, franceză, spaniolă și portugheză. Vă dau un exemplu. Din 35 de călători italieni trecuți pe la noi între 1500 și 1600 aproape, 1593, că cei din epoca lui Mihai Viteazu sunt copleșitori, sunt extraordinari. Înainte de Mihai Viteazu, până la domnia lui Mihai, avem 35 de călători, din care 32 remarcă romanitatea Românei, asemănarea ei cu latina și italiana. Învățații italieni umaniști spun că limba română e o latină coruptă, iar cei care nu erau învățați, care erau soldați, negustori, unii dintre ei erau hoți, veneau să fure pe la noi. Dincolo de asta, cei care nu erau învățați spun că e o italiană coruptă, limba română. Dar ceea ce vreau să vă aduc în atenție este că pe la 1640 un diplomat suedez împreună cu suita de suedezi trece prin țările române și încearcă să vorbească latinește cu nobilii unguri din Ardeal. Și constată că nobilii unguri din Ardeal știau câteva cuvinte în latină și în rest nu puteau conversa, nici principele Gheorghe Racoții al II-lea, nici principesa. Trece la Brașov și când ajunge la Rucăr și Dragoslavele, constată că și oamenii de rând vorbeau latină. Deci în Transilvania, zice el, nu vorbesc latină nobilii, dar cum am trecut munții, vorbesc latină oamenii de rând, că le-am spus carne, lapte, noapte, ziua, seară și vorbesc latinește. Deci, pentru oaspeții suedezi, vorba noastră de fiecare zi era latină, ceea ce e copleșitor de frumos. Repet, în satele Rucăr și Dragoslavele, cum treci munții prin trecătoarea Rucărului de la Bran-Rucăr înspre țara românească. Firește, de-a lungul timpului, din secolul XVIII până azi, au intrat în limba română numeroase neologisme, multe de origine latină prin mijlocirea limbii franceze. Știți dumneavoastră ca și mine că noi am avut o perioadă a bonjuriștilor, am fost bonjuriști. Dacă ar trăi Cogălnicianu, Dumnezeu să-l odihnească în pace, care a fost și președinte al Academiei Române, ne-ar spune cum a fost cu studiile lui la Luneville și cum s-a înțeles acolo cu franceze și cum a venit acasă vorbind jumătate românește, jumătate franțuzește. Datorită vecinătății românilor cu rușii, bulgarii și sârbii, atunci, pe la 1780, 90, 1800, am împrumutat și adverbul aprobativ da. Noi n-am avut cuvântul da în limba română. În niciun text românesc vechi cuvântul da nu există. L-am luat de la soldații militarii ruși care au fost încartiruiți pe teritoriul țărilor române. Paradoxal,
mai mult în țara românească, adică în Muntenia și Oltenia, decât în Moldova, pentru că rușii voiau să ajungă la Constantinopol, să ne ocupe cu totul și considerau că Moldova e gata ocupată. Și stăteau mai mult în țara românească, să căzneau mai mult acolo să se impună și auzind românii mereu în secolul XVIII, de la 1711, de pe vremea lui Cantemir, până târziu, înainte de Tudor Vladimirescu și după mereu da, am împrumutat cuvântul da. Noi n-am avut un adverb aprobativ în limba română cum n-a existat nici în latină. Forma de aprobare era ita est sau repetarea verbului final. E drept că Maria e frumoasă. Răspunsul era nu da, e drept. E. Bunica mea, care s-a născut în Austro-Ungaria, a învățat cuvântul da după Marea Unire, din 918. Înainte nu zicea altfel decât e, așe, dară, e, dară, sau e, care eu cred că eul acesta vine din latinescu est, pentru că în limba italiană și acum se spune ca și în română, în loc de est, e. Lui e molto interessante, el e foarte interesant. Lei e una bellissima donna, ea este o doamnă foarte frumoasă. E, ca și în limba română, în Ardeal, nu era nevoie de alt cuvânt de aprobare. L-am luat de la ruși care au stat în preajma noastră și auzindu-i mereu, am luat și noi. De ce vă spun? După Revoluție, unii mi-au zis, păi voi sunteți slavi. De unde știi că suntem slavi? Păi ziceți mereu da, străinii. Pentru că se luau numai după un cuvânt. Și până la urmă, examinând treaba asta, am aflat că Iancu Văcărescu e primul care folosește cuvântul da în anii 1816-1819. Adică târziu de tot, toate textele noastre vechi, vă rog să cercetați, nu conțin adverbul aprobativ da. Deci, faptul că nu există în textele vechi e un argument extraordinar. Cum a fost moștenit în românește un cuvânt de origine latină, ca de exemplu amăgire? E o întreagă epopee. Substantivul amăgire vine din 3 cuvinte latinești. Ad, magos, ire, ceea ce înseamnă a merge la magi. Această zicere era folosită la începuturile creștinismului, prin secolele al III-lea, al IV-lea după Hristos, poate și mai târziu, în primul mileniu creștin, când credincioșii îi vedeau pe unii vecini ai lor, chiar pe unii apropiați ai lor, care nu ascultau cuvântul Domnului și se duceau încă la vechii preoți păgâni pe care îi numeau magi. Cei care mai mergeau la magi au devenit primii creștini amăgiți, adică înșelați, orbiți, atrași de vechile culte păgâne. Amăgirea era așadar la început sinonimă cu atracția păgânătății și cu neîncrederea în cuvântul Domnului. Amăgire trebuie să fie avut cândva, pe când latina se transforma în limba română, și forma intermediară, probabilă, de admăgire, cum ziceau înaintașii noștri, nu avocat, cum zicem noi, ci advocat. Advoco, vocare, înseamnă a chema la. Cu timpul D-ul a căzut, fiindcă 2 consoane alăturate într-o limbă muzicală se mențin greu. La fel ar trebui să fie intrat în românește și cuvântul amintire, provenit din expresia originară ad mentem ire, adică a te duce la minte, a apela la minte, a reveni la minte, ca să rezolvi ceva cu ajutorul memoriei. Amintirea era răscolirea minții pentru a scoate ceva de acolo, plăcut sau neplăcut. Spre deosebire de amăgire, în cazul amintirii, nu putem ști exact când s-a produs transformarea. La amăgire știm că în timpul creștinismului primitiv s-a produs treaba asta, când unii oameni încă nu credeau în cuvântul Domnului și se duceau la magi. Ad, magos, ire, admogire, admăgire, amăgire. La amintire nu știm. Limba română prin sine, odată dacă o să am vreme, am intenția să scriu o istorie a românilor prin cuvinte.
și să arăt cum au pătruns cuvintele în limba română, alea pe care le știu eu. De exemplu, cuvântul nemernic. Știu sigur că în obștea noastră țărănească, fetele dintr-un sat se măritau cu flăcăii din același sat. Dacă vreo fată se îndrăgostea de vreun fecior din alt sat și acela n-avea avere și venea în casa socrilor, era numit nemernic, adică nimerit, unul care a nemerit pentru că n-avea rostul lui și era privit cu dispreț. Și de aici cuvântul nemernic. Nu-i frumos? Limba este un tezaur pe care trebuie să-l studiem. Limba română, prin sine și prin latina din care descinde, e o limbă veche și plină de un anumit farmec al vechimii. Limba română de la 1500 e perfect inteligibilă la începutul secolului al XXI-lea. Remarc cu plăcere în textul lui Neacșu, cu care închei de altfel, articolul hotărât enclitic masculin ul, din substantivele lucrul sau împăratul, specific limbii române. Limba română n-a avut nevoie de relatinizare, fiindcă a fost tot timpul o limbă latină, a fost latina. Un profesor vechi din Universitatea din București, fie iertat de demult, numit Iancu Fischer, a scris o carte numită Latina Dunăreană, filologii de aici știu, în care arată cum s-a transformat româna din latina clasică sau clasică populară, să zicem vulgară, în latina devenită azi limba română. El zice cum francezii au cuvântul moulin din latinescul molendinum și noi avem cuvântul moară din latinescul mola mole. Molendinum era un neutru de-a doua, plural molendina, și mola mole era un feminin de-a întâia și prin rotacism l-ul s-a transformat în r și mola a devenit moară, adică moară, cum zicem azi. Și mai corect ar fi în română să zicem câine și pâne, cum se zice aici în Moldova, și mai ales cum se zice în Moldova, mai aproape de latină, corect ar fi omul ista, că în latină avem iste, ista, istud. Deci faptul că în Moldova și în Ardealul meu de nord se zice ista sau eista e o dovadă de latinitate. Și câine e mai aproape de cane decât câine. Pâne e mai aproape de pane, de latinescu panem la acuzativ singular, decât pâine. Da, mă rog, savanții care au vrut să facă limbă literară frumoasă și armonioasă au dat limbii un alt sens. Limba română, să știți că, după părerea mea, nu s-a relatinizat niciodată. N-a avut nevoie de relatinizare. Chiar și cuvintele pe care le-am împrumutat ca neologisme din limba engleză, construction, instruction și multe altele, toate sunt de origine latină. Limba engleză e o limbă germanică atipică pentru că are 60-70 din cuvinte de origine latină. Noi avem o vorbă, berzei chioară îi face Dumnezeu cuib. Deci, limba noastră n-a fost o limbă apărată. Noi n-am avut legi de apărare a limbii române, dar Dumnezeu ne-a ajutat să o conservăm și să o transmitem până astăzi. Așa că, în continuare, direct sau indirect, latina gintă e regină, între ale lumii ginte mari, cum zicea Vasile Alexandri, care a câștigat premiul cel mare la concursul care a avut loc la Montpellier și în care s-a prezentat, și între toate limbile romanice, limba română a biruit prin Vasile Alexandri. În fond, cea mai vorbită limbă maternă din lume era, eu sper că mai e și astăzi, spaniola, adică castiliana, la concurență nu cu limba chineză, cum zicem azi, că nu există limba chineză, la concurență cu mandarina. Mandarina există cantoneza, există. Limba chineză e un concept. Ea nu există încă.
Deci cea mai vorbită limbă maternă din lume, nu de comunicare, e limba spaniolă, adică face parte din latinitate. Între cele circa 7.000 de limbi și idiomuri ale lumii, româna, conform unor criterii și proceduri stabilite de specialiștii francezi, se situează între primele 15-20 de limbi ale lumii, demonstrând o vitalitate cu totul deosebită. Dicționarul Tezaur al limbii române, în prima ediție în 34 de volume, în ediția recentă în 19 volume, fiecare volum cu câte 1000 de pagini, e una dintre cele mai studiate, mai armonioase și mai frumoase limbi ale lumii. Îmi spune azi domnul coleg al meu de academie, domnul Eugen Munteanu, de aici, de la dumneavoastră, de la Iași, că sunt încă cel puțin 80.000 de cuvinte neincluse în dicționarul Tezaur al limbii române. Gândiți-vă dacă le-am include și pe astea, ce-am face din limba română în lume. Așa că să prețuim limba română, să o lăudăm, să ne mândrim că vorbim limba română și că se vorbește în atâtea țări ale lumii și mai ales să veghem asupra ei. Vă mulțumesc! Asta trebuie să-l dau cuiva. O prezentare făcută cu rigoare, cu suflet și cu dragoste de neam, spune eu. Vă mulțumesc, domnule președinte. Domnul președinte a fost de acord să răspundă la întrebările dumneavoastră și este aici, în față, pentru acestea. Vă rog. Comentarii, discuții. Uite că sunt. Stați un pic să vă dea. Vă mulțumim pentru expunerea interesantă. Aș vrea să vă întreb, dacă acum mai bine de 100 de ani, se luăm vor câștiga bătălia pe o discuție privind asemnările și valori în albaneză. Apoi, la sfârșitul anului 80, cumva discuția la nivel de substanța ideilor era de nou câștigată de noi, dar nu la nivel de popularizare a textelor. Acum această chestiune este reluată. Este această problemă o temă relevantă sau este o temă cu caracter anecdotic, este de importanță? Ce asemnări, presupuse asemnări în limba română și în limba albaneză, care aș readuce în discuții mereu această chestiune a migrării românilor undeva din sud către teritoriul național. Vă mulțumesc. Este relevant sau este anecdotic și nu este de importanță? Da, nu cred că problema e relevantă pentru constituirea poporului român, pe de o parte. Pe de altă parte, vreau să vă spun că, deși decenii la rând, poate un secol și câteva decenii, a dominat ideea că albanezii sunt urmașii ilirilor, astăzi se știe că în primul rând sunt urmașii tracilor și în al doilea rând urmașii ilirilor și că sunt o simbioză între iliri și traci sau traci și iliri. Fiind o simbioză între traci și iliri și dacogeții fiind o ramură a tracilor, e firesc ca unele cuvinte din română, nu multe, să semene cu cuvinte albaneze. Nu e nevoie să ne fi format în preajma albanezilor, cum spun cei care au tendințe de anumit fel, pentru că așa avem cuvinte care sunt numai în română și portugheză. Ce înseamnă? Că românii s-au format lângă portughez? Păi iertați-mă, încă n-am ajuns până acolo. Să demonstrăm că ciobanii români au plecat din Portugalia până aici la Dunăre și la Carpați.
Deci asemănările cu albaneza nu sunt o mărturie pentru etnogeneza noastră geografică, dar sunt o mărturie pentru etnogeneza noastră ca proces istoric, alături de ei care, repet, după ultimele cercetări, albanezii sunt urmașii traco-ilirilor și asemănările sunt firești. Ceea ce s-a spus în trecut, cum că aceste cuvinte românești care seamănă cu cele albaneze ar arăta că noi ne-am format în preajma albanezilor, sunt tendențioase ca să demonstreze, între ghilimele, că noi n-am avut loc în Transilvania niciodată, că de Moldova și de țara românească nu s-a legat nimeni. Problema vitală a fost Transilvania, care reprezintă astăzi, Transilvania cu Banatul, Crișana, Maramureșul, 40% din teritoriul și populația românilor, României de astăzi. Și deci, plus că sunt teritoriile din punct de vedere al bogățiilor subsolului cele privilegiate și asupra cărora au pretențiuni. Asta e tot. Deci ceea ce s-a întâmplat în secolul 20 la început continuă până azi în anumite cercuri legate de bogățiile acestui pământ. Știți? Tudor Arghezi are o poezie, Mamă țară, Maică, mulți te-au dușmănit, că ești neam blagoslovit. Unde sapă sapa locul, sare din pământ norocul. Ai pământ și ape multe. Și tot așa mai departe, zice, ai și ape, crapi în ele scât berbecii, în pom piersici cât dovlecii, pui un bob, din el răsare mia de mărgăritare, dulce binecuvântare. Arghezi a fost un om păcătos, ca noi toți. Dar când a scris poezie, i-a întrecut pe toți. A fost un mare poet, la Mărțișor acolo la el, că s-a dat el cu nemții, că s-a dat cu cutare, că a fost și călugăr, că a fost și deținut și altele. A fost dăruit cu har. Blaga, dincolo în Ardeal, un om auster ca un călugăr, a fost de altă factură, dar și Blaga, în unele versuri se întâlnește cu Arghezi. Țara și-a întins hotarele toate până la cer, pajuri rotesc minutare între Sfinx și Oier. Țara și-a întins hotarele toate până la cer, zice Blaga. Și Blaga are și poezia faimoasă, care e uitată azi, faimoasă pentru generația mea, că noi am apucat să învățăm Blaga la școală, care zice, se cheamă poezia Trei fețe. Și spune așa, copilul râde, iubirea și înțelepciunea mea e jocul, tânărul cântă, jocul și înțelepciunea mea e iubirea, bătrânul tace. Jocul și iubirea mea e înțelepciunea. Blaga ne trimite un mesaj, el care n-a fost primit la Universitatea din Cluj decât târziu și după scandaluri, și care până în 61, când a murit, 1961, a fost obligat să trăiască în umbră și să scrie ceea ce îi ordonau comuniștii, și a scris o carte, Gândirea românească în secolul al XVIII-lea, despre școala ardeleană, cercetând la Cluj, că ce avea să facă? L-au băgat între documente ca să tacă. Și în cartea asta, Gândirea românească în secolul XVIII, pe care n-a publicat-o nimeni cât a trăit el, Blaga, la un moment dat scrie: am găsit testamentul episcopului Inocențiu Micu Klein, român unit cu Roma, exilat la Roma, și care scrie că își așteaptă obștească înviere la Blaj, în mănăstirea de mine zidită. Întrebat fiind de ce, după 24 de ani de exil, Inocențiu Micu a scris: pentru că de când sunt între străini, am aflat că nu poți învia cu adevărat decât din pământul patriei. Și Blaga, ortodox, nu era greco-catolic. Greco-catolicii fiind un fel de ortodoxi care îl pomeneau pe papă. În rest, sărbători, calendar, veșminte, erau ca la ortodoxi. Blaga era ortodox, din Lancrăm.
Și spune așa: când am citit că nu poți învia cu adevărat decât în pământul patriei, mi-am dat seama că n-am întâlnit la nimeni cuvinte mai frumoase despre patrie decât la acest episcop risipit, înstrăinat și mort cu durerea de țară. Sigur că astea nu le-au publicat comuniștii și nici nu le-au acceptat. Au apărut mai târziu. Deci vreau să spun că au fost niște oameni care au avut responsabilitate în trecut și care au cultivat ideea că fără merit, fără muncă, nu putem merge mai departe. Mi-ar plăcea astăzi, deși am mereu rețineri, că mă gândesc că dacă mă duc în fața elevilor de 17-18 ani la licee și le spun despre muncă, să nu creadă că vin de pe altă planetă. Pentru că ideea fundamentală era valoarea, virtutea și munca. Fără muncă nu se putea imagina că faci ceva în viață, că reușești. Chiar în timpul odiosului regim comunist era moștenirea cea veche a părinților și bunicilor noștri. Și mă gândesc că astăzi n-ar strica câteodată să mergem să le spunem, nu neapărat eu, da? Oamenii de bună credință, ce frumos și bine ar fi să mai citim din ce au scris înaintașii. Eu în copilărie m-am înfruptat din Mihai Codreanu, din sonetele lui, unul dintre cei mai mari sonetiști, care a scris poezie, cum știți, pentru copii. Ai fost cu minte azi? Dă-ți bine seama, n-ai supărat pe tata și pe mama, de mâini din nou de poz n-ai să te apuci. Am fost cu minte toată săptămâna și mâini bomboane multe să-mi aduci. Acum mi somn, bunică, sărumâna. Cine mai învață azi să spună sărumâna bunicii? Nu vi se pare frumos? Eu am o nepoțică și pe drum o învăț, zic, când intri în casă, să spui cum vrei tu, bună seara, bună ziua, dacă suntem... Dar dacă vrei, are 7 ani, spune sărumâna. Și ea a zis sărumâna, nu i-am spus eu. Când o vede pe soția mea, bunica, îi spune sărumâna, bunică. Eu știu, o fi bine, o fi rău. Eu așa am învățat și mi s-a părut ceva extraordinar. Las deoparte faptul că părinții mei, când ziceau sărumâna, și sărutau mâna. Și tatălui și mamei. Au trecut vremile acelea, acum nu mai sărutăm nici mâna părintelui. Eu am învățat că părintele e sfânt. Fiind hirotonisit, el trebuie tratat ca un sfânt. Și dacă îi săruți mâna, te-ai vindecat de rele, mă rog. Nu era adevărat, dar părintele era sfânt. Acum nu mai învățăm așa ceva. Era un rost al bunei cuviințe la noi, la români, pe care l-am învățat de la bunici mai ales, nu atât de la părinți, că părinții mei erau foarte ocupați cu altele, dar bunicii ne-au învățat aceste lucruri și au rodit, eu cred că au rodit. Și n-ar fi rău și dumneavoastră să vă gândiți la aceste lucruri și să-i învățați, chiar dacă nepoții acum sunt cu inteligența artificială și nu se despart de telefoanele mobile. Câteodată nu-i rău să le aducem aminte de prâslea cel voinic și merele de aur, să le aducem aminte de făt frumos din lacrimă și de tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Domnule președinte al Academiei, dacă se poate pe scurt, dacă puteți să ne... Sunt pastor de limba română, m-am mai profesor de limba română, poet, profesor emerit de ceva zeci de ani. Aș vrea să vă întreb dacă puteți să faceți în câteva cuvinte o paralelă la nivel de concepte despre ceea ce a însemnat evoluția limbii române standard și a lipsei de evoluția celorlalte limbi romanice, mecleno-româna și istro-româna. Da. Și al doilea, în ce măsură, fără a ajunge într-o zonă de dacopatie, în ce măsură există ceva adevăr în origine nu există, e clar, dar în influențele și prezența cuvintelor din vechea limbă dacă în actuala limbă română.
O să-mi aduceți aminte de prima parte, încep cu sfârșitul, că mi-e mai clar în minte. Eu vă spun așa, poetul Ovidiu a fost exilat la Tomis la începutul erei creștine, în jurul anului 8 după Hristos. A murit în jurul anului 118-119, a stat 10 ani între străini și poetul ne-a lăsat, cum știți, Tristele și Ponticele. E unul din argumente, mai am vreo 3. Poetul Ovidiu scrie acolo că i-au trebuit cam 2 ani să înțeleagă ceva din ce vorbeau geții. Geții de la Dunăre, din Dobrogea, de la mare. Zice că erau bărboși, că iarna le îngheța apa în bărbi și că își băteau armele una de alta și că l-ascultau pe el, că nu înțelegeau nimic. După 2 ani a încercat să înțeleagă, n-a înțeles. După 4 ani a încercat și a înțeles câte ceva și a început să vorbească cu ei. Și după 6 ani de ședere între geți, a scris o cărticică în limba geților. Așa zice el către împăratul Octavianus, ca să-l ierte și să-l cheme înapoi acasă. Dar oricum, nu cred că a mințit în privința termenelor, o fi mințit în privința geților, că l-ascultau, ca să arate împăratului că până și geții l-ascultă, dar împăratul nu l-ascultă. Dar faptul că a avut nevoie de 6 ani arată ce deosebire era între limba dacogetică, care făcea parte din grupul indo-european SATEM, și limba latină, care făcea parte din grupul indo-european Centum. Deosebire fundamentală. Erau cuvinte care semănau, dar era o deosebire ca de la cer la pământ. Prin urmare, substratul nostru tracodacic e real. După părerea celor mai serioși lingviști, în limba română avem maxim 160 de cuvinte provenite de acolo, dar 80 sunt sigure, cam 80 sunt sigure. E ca și proporția de cuvinte celtice sau galice în limba franceză. Nu e nicio deosebire. Și atunci, de ce să caut eu alte teorii? Și prima parte era, vă rog să-mi amintiți? Evoluția limbilor română și aici, încă Academia Română, fiind o instituție conservatoare, adică în sensul că ea păstrează trecutul valoros, consideră că româna meglenită, româna istro-română și româna cealaltă macedo-română sau armână sunt dialecte ale limbii române. Deci la nivelul Academiei Române acum se știe că limba română are 4 dialecte. Unul la nord de Dunăre, care se numește oficial daco-român, lingviștii știu, și care e limba noastră. Și altele 3 la sud de Dunăre. După părerea mea, dialectul istro-român a dispărut. Eu am fost acolo acum 10 ani și am mai găsit câțiva bărbați bătrâni care mai vorbeau. Și când i-am întrebat ce sunt ei, mi-au spus: noi suntem rumări. Rumări, rotacism. În loc de rumâni, rumări. Localnicii îi numeau cici, țiți, după cum auzeau pronunția. Nu cred să mai fie astăzi, poate mă înșel eu, dar din fericire dialectul e studiat. Rămâne dialectul megleno-român și cel macedo-român sau machidon. Dumneavoastră vedeți, auziți la televizor de machidoni, nu sunt macedoneni, sunt macedo-români sau armâni, cu folclorul lor, cu tradiția lor. Acum avem un institut mare de lingvistică la nivelul Academiei la București, avem și la Iași și la Cluj, dar de dialectologie se ocupă mai ales cel din București. Dacă ei vor dovedi că megleno-româna și aromâna sunt limbi distincte, eu aștept să văd. Deocamdată n-au dovedit. Deocamdată ceea ce a zis Matilda Caragiu Marioțeanu și ce zice acum academicianul Nicolae Saramandu, care sunt dintre ei, și ce mi-a spus mie ca martor Ion Caramitru, care era aromân, deocamdată ele sunt dialecte ale limbii române. Sunt de o frumusețe extraordinară, poezia e frumoasă,
felul cum denumesc anumiți termeni care sunt asemănători cu limba română. Avea o revistă Demândarea, care cred că însemna demândare însemna trezirea. Ameneca era ameneca de dimineață. Da. Adică, ce vă spun eu, adică demândarea înseamnă că de dimineață am început să. Și alte lucruri frumoase au poeți. Dumneavoastră știți că poetul Bolintineanu, care a scris Mama lui Ștefan cel Mare, pe o stâncă neagră, într-un vechi castel, unde curge în vale un râu mititel, plânge și suspină tânăra domniță, dulce și suavă ca o garofiță, că fiul său dori, și mama îi spune băiatului: du-te la o știre, pentru țară mori, lui Ștefan, și îți va fi mormântul încoronat cu flori. Asta e gândire de secolul XIX, firește. E o gândire de patriot român de pe vremea lui Bălcescu. Bolintineanu a venit de la sud de Dunăre și a devenit unul dintre cei mai mari patrioți români, la nord de Dunăre, și a lăsat o dinastie. Nu știu ce să vă spun exact, ele trebuie studiate, trebuie continuate, dar așa cum limba franceză are dialecte, cum italiana are dialecte, și limba română are dialecte. Și deocamdată sunt astea două, aromân și megleno-român, sau sunt de o frumusețe extraordinară. Unii dintre ei, ce s-a întâmplat? În anul 602 s-a frânt, s-a spart frontiera dunăreană, a izbucnit răscoala centurionului Focas, slavii de la nord de Dunăre, care ne copleșeau pe noi daco-românii de atunci, s-au revărsat la sud de Dunăre. Mulțumit acestui fapt, noi am devenit popor latin, că nu ne-au copleșit slavii, deși e greu să credem că ne-ar fi copleșit, că latinitatea era superioară vieții și civilizației lor. Ei s-au revărsat la sud de Dunăre și le-au făcut rău românilor balcanici, pentru că toată zona asta, și la nord și la sud de Dunăre, era romanitatea orientală. Și romanitatea orientală de la sud de Dunăre a fost înnăbușită de slavism, de slavi, și atunci românii s-au retras în munți și în dealuri și în depresiuni și au ajuns să formeze civilizație, pentru că, de pildă, la Moscopole, în secolul XVIII, era un oraș cu 70.000 de locuitori. Noi nu aveam în țările române decât câteva orașe cu 70.000. 1770-80 tipar în limba română, și negustori care aprovizionau piața Constantinopolului cu de toate, mai ales cu brânză. Odată eram în Franța și un dușman al nostru încerca să spună francezilor că am fost necivilizați, fiindcă am fost toată viața păstori și am făcut brânză și am făcut câteodată vin bun. Și francezul zice: comment? Ils ont fait du fromage et du bon vin. Mais alors ils sont un peuple très civilisé. Deci românii, dacă au făcut brânză și au făcut vin bun, sunt un popor mediteranean civilizat. Că zice: domnule dragă, dacă spui că românii, dacă au făcut asta, sunt necivilizați, și francezii ar trebui să fie necivilizați. Fii serios! Nu e adevărat. Deci românii aprovizionau Constantinopolul cu brânză, românii balcanici. Și dacă se întâmpla ceva cu transportul și n-ajungea brânza la Constantinopolul de la 1700 și ceva, era scandal mare la Constantinopol, că n-aveau ăia ce mânca. Fiindcă erau păstori foarte buni, făceau brânză foarte bună și pe coastele alea de dealuri din munții Vardarului și de pe unde trăiau ei, știau să facă și viță, să cultive și viță de vie bună. Și făceau un vin de stătea măța în coadă. Și le plăcea foarte mult străinilor și ziceau: valahii făcători de vin. De ce am spus eu astăzi că numele nostru de Valahi e un nume pe care ni l-au dat străinii, așa cum maghiarii erau numiți unguri de străini, cum grecii erau numiți elenii erau numiți greci de străini, cum albanezii se numeau pe sine schipetari și ei erau numiți albanezi, și așa mai departe. Deci popoarele aveau nume diferite. M-a întrebat cineva astăzi: dar Ștefan cel Mare vorbea românește? V-am spus: păi Ștefan cel Mare spune singur că vorbește românește. Spune: țara mea se cheamă Valahia. Cealaltă Valahie nu mă ascultă, n-ascultă de mine și se dă cu sultanul și eu mă duc acolo de câte ori vreau și schimb domnii. Ceea ce a și făcut. Deci pentru el, prima țară românească, adică prima Valahie, era Moldova.
și țara românească de la sud de Dunăre, care, cum scrie un document, se hainise, devenise haină, adică trădătoare, cealaltă țară românească n-a ascultat de Domnul creștin și european, care era atlet al Mântuitorului Iisus Hristos, am spus, primul și ultimul ortodox, de la ruși până la sârbi și bulgari, unicul ortodox care a fost vreodată atlet al lui Hristos, recunoscut de papalitate și care e numit în Occident rege al Daciei. Mulțumesc! Mai merge întrebare sau nu? Depinde de timp. Cât e ceasul? Cât mai avem? Avem ca până la... Un pic mai avem, că e 18 și nu știu cât. O ultimă întrebare? E o doamnă acolo, uita. Și eu să mulțumim foarte mult. Da, nu este întrebare, dar o remarcă. Am două cuvinte care îmi plac foarte mult. Ajut și aiut. Unul e de la Transilvania și unul e în Moldova. Și Da, e foarte... Știți, cu etimologiile te poți înșela foarte ușor, că seamănă cuvintele. Aici, între adjut și aiut, nu e nicio asemănare. Numai asemănare de sunet. Încă un pic. Vă rog. Adică, nu știu cum le zic lingviștii, omonime. Seamănă, dar când zic sare, mă pot gândi la sare sau la unul care sare. Seamănă cuvintele, da? Întrebarea mea este, cum puteți explica unitatea de limbă a poporului român în comparație, de exemplu, cu alte limbi din Europa, cum ar fi germana, de exemplu, care s-a dezvoltat în mod cumva diferit și a creat o serie de dialecte. Luând în considerare din punct de vedere de spațial, totuși un teritoriu destul de mare în care s-a dezvoltat limba română. Dar asta, să mă iertați, oare se aude? Se aude cu ăsta sau? Oricum eu vorbesc foarte tare, că am fost profesor toată viața. Nu se aude în spate și trebuie să... Și de frică că nu mă aud studenții, am vorbit mai tare decât trebuie. Asta numai Dumnezeu știe. Cum s-a întâmplat ca în Italia, țara de origine a latinității, unii de pe o vale, Varese, nu departe de Milano, să vorbească un grai pe care venețienii nu-l înțeleg deloc. Soția mea, care e profesoară de matematică, atunci când am ajuns eu director la Casa Iorga din Veneția, palatul pe care Iorga l-a cumpărat pentru statul român, singurul stat din răsăritul Europei care are și a avut un palat la Veneția, Palatul Corer, și Iorga deștept, cu bani, profesor la Iași întâi, înainte de a fi la București. Iorga l-a cumpărat și înaintam pe stradă să mergem spre palat, spre Palatul Corer, unde scrie Istituto, italienii nu zic in nu a căzut, Istituto. Lumea crede că vorbim prostii, dar așa e în italiană. Istituto Romeno di Cultura e Ricerca Umanistica, dar italienii zic Casa Iorga. Și ne-am dus încolo și vorbeam cu colegii mei italieni și nevastă mea zice, eu conosco un po' la lingua italiana, ma solo un po'. Și o doamnă mai în vârstă lângă ea zice, signora, non possiamo parlare italiano, nu putem vorbi italiană. Dar nevastă mea zice, ma come? Cum? De ce? Perché io parlo veneziano. Veneziano, și după aia m-am convins că venețiana veche era ceva de neînțeles. De pildă, tăierea capului Sfântului Ioan, pe care o avem noi. În italiană se zice San Giovanni Degolato, Sfântul Ioan cu capul tăiat. În venețiană, San Giovanni Degolato se zice Sanzan de Goa. Vezi de înțelege, Sanzan de Goa. Și doamna aia mi-a spus, zice, eu dacă mă duc la Milano, nu înțeleg nimic.
mi-e greu să vă spun de ce românii au acest dar, dar acum noi ne lăudăm câteodată, fiindcă eu care cunosc acum limba română din Bihor până la Tulcea, vreau să vă spun că în Bihor, dacă iei pe cineva de la țară și îl pui să vorbească anumite lucruri, nu oricare, greu înțelegi, pentru că limba română din Bihor e plină de maghiarisme împrumutate de-a lungul timpului. Altminteri însă, de aceea avem noi un mare merit, că limba literară s-a învățat la școală și ne-a unificat pe toți. Și eu de-aia le spun, graiurile sunt o mare bogăție, ele trebuie păstrate. Mi-a spus cineva că nu mai poate fi studiat creangă la școală astăzi, pentru că creangă vorbește în grai moldovenesc și dacă zice lega mama o șfară cu motocei de crapau mățele jucându-se și pe prichiciul vetrii cel humuit, nu înțelege nimeni nimic. Și eu le-am spus așa, nu. Ele trebuie să rămână, profesorul are datoria să le explice copiilor. De-aia e profesor. Ce-i prichici, ce-i vatră, ce înseamnă humă, de ce lega mama o șfară, sfoară cu motocei, de ce nu se spune a da sfoară în țară, ci a da șfară în țară, că șfara era fumul, sfoara e sfoară. Da, dar acum nu mai avem nici profesori de română care să știe lucrurile astea, știți? Și asta e foarte rău, de aceea eu la universități la care mă duc le spun, învățați limba română din toate timpurile. Iarăși mi s-a spus că poezia Mama de George Coșbuc nu mai poate fi pusă în manuale, pentru că e grea. În vaduri ape repe scur și vuie dau în cale, iar plopii nu medu la mur, glosesc eterna jale, pe malul apei se împretesc cărări ce duc la moară, acolo, mamă, te zăresc pe tine într-o cășoară. E complicat. Adică ce poate fi complicat, dragii mei? E limba noastră, limba basmelor, dar știți de ce e complicat? Pentru că la școală, în clasele mici, și v-am spus, am o nepoțică în clasa 1, îi învață povești, ce știu eu, Harry Potter și Stăpânul Inelelor și traduceri din basme din alții, nu din frații Grimm sau cum învățau din Hans Christian Andersen, cum învățam noi. Îi învață cu totul altceva. Și nu mai au loc nici astea, dar nu mai are loc nici Ion Creangă, nici Mihai Eminescu, nici mai ales Petre Ispirescu. Eu am trăit în copilărie cu Petre Ispirescu. Petre Ispirescu nu se mai studiază, că Prâslea cel voinic e foarte complicat. E prea complicat, auziți? Și cum să învăț eu pe copil că Prâslea înseamnă copilul cel mic? De ce să-i mai învăț? Că nimeni nu mai zice Prâslea. Dar limba e de o bogăție extraordinară, de ce să nu învăț aceste lucruri? Atunci ajung și eu ca în Anglia, unde am aflat că, de pildă, piesele lui Shakespeare sunt rescrise ca să înțeleagă copiii. Pentru că limba lui Shakespeare, la 1600, li se pare prea grea. Și atunci nu-i normal. Eu nu pot interveni în limba unui mare scriitor. Eu pot să explic limba unui scriitor. Pot să fac un glosar, să le spun copiilor, măi copii, așa se vorbea atunci. Asta înseamnă cultură, nu filologică. Cultură generală, cultura filologică înseamnă etimologie, înseamnă lucruri complicate. Dar dacă profesorii merg pe minima rezistență, dacă la facultate nu mai sunt învățați nici profesorii cum să explice aceste lucruri, o să ajungem în curând. Am aflat iară că Moara cu noroc li se pare complicată, Slavici li se pare complicat, Ion Creangă li se pare complicat. În curând o să zică Sadoveanu, frații Jder, nu se mai poate studia, că nu se înțelege nimic. Comisoaia Elisafta, ce să le spun eu de Comisoaia și de Comis? Păi nu se poate. Nu se poate. Comișii erau importanți în trecut, aveau un rost. Vistiernicii erau importanți, logofeții erau importanți. Ce e așa de complicat să le spun ce înseamnă acest? Pentru că asta înseamnă sete de cunoaștere și înseamnă să le sădești dorința de a ști mai mult decât știu. Că altfel, dacă învață numai să butoneze, să știți că s-au făcut experimente, își pierd capacitatea de gândire și ajung să gândească mai prost decât au gândit înaintașii lor acum 20 sau 30 de ani. Pentru că, repet, după părerea mea, că azi am vorbit și de inteligența artificială. M-am prostit azi, am vorbit despre cel mai important computer de pe lumea asta, încă-i creierul omenesc. Dacă abandonăm creierul omenesc,
și folosim inteligența artificială, ne transformăm în sclavi ai inteligenței artificiale. De-aia trebuie să învățăm pe copii și versuri, trebuie să învățăm strofe întregi din poezii și chiar proză. Eu n-am putut trece de nu știu care clasă până n-am știut să zic: ia am fost și eu pe lumea asta un boț cu ochi. O bucată de humă însuflețită din Humulești, care nici frumos până la 20 de ani, nici cu minte până la 30 și nici bogat până la 40 nu m-am făcut, dar și sărac ca în anul acesta, ca în anul trecut și ca de când sunt, niciodată n-am fost. Acum putem încheia. Vă mulțumim foarte mult că ați ales să veniți la Iași. Cred că mă lăsați la mă cunoașteți foarte bine, că ați onorat invitația noastră și eu aș îndrăzni să vă rog să reveniți la Iași și să vă propun o temă. Spuneați mai înainte că limba este un organism viu. Desigur, este un organism viu. Și asistăm și auzim în jurul nostru de intruziuni din alte limbi, da? Și este ăsta un mod de a se îmbogăți o limbă, dar eu v-aș propune o temă a unei conferințe viitoare și vă invităm cu mult drag la Palatul Culturii din nou. Ce se întâmplă cu limba română în exteriorul țării și mai ales în familiile milioanelor de români care sunt plecați din țară. Cum evoluează această limbă în momentul în care mama, tata vorbesc și știu că spațiul italian este foarte familiar și că cunoașteți bine situația de acolo, da? Ei, mama, tata vorbesc în limba italiană, de exemplu, copilul aude și învață limba italiană. Bunicul care vine în vizită nu se poate înțelege cu nepoții și da. Lui. Și din păcate, ce face statul român ca să se păstreze frumoasa noastră limbă română? Este provocarea pe care o arunc cu mult drag și vă salut de asemenea. Tare vă mulțumesc, doamna directoare. Mi-aduc aminte când m-ați invitat dumneavoastră și erați aici. Să rămână. Da. Dați-mi să rămână. Mă bucur că vă revăd. Putem încheia. Cred că nu greșește și se întâmplă sentimentul tuturor să continuați oferit domnule președinte și domnule academic și în această seară o întâlnire intelectuală de excepție. Conferința dumneavoastră ne-a oferit deschidere spre sensul profunde ale memoriei și identității noastre naționale și vă mulțumesc din suflet în numele nostru al tuturor. Dumneavoastră, stimați invitați, vă mulțumesc că ați fost și în această seară alături de noi. Vă invităm să reveniți chiar în aceasta, pe 24 octombrie, când vom avea din nou un invitat de marcă, pe domnul Adrian Ciomenu. Vă mulțumesc tuturor! Mulțumesc! Vă mulțumesc tare mult de fotograf. Domn primar, sunteți extraordinar. Nu știu cum vă faceți timp pentru toate. Cu plăcere. Să fiți sănătos. Domnul Gropăr, mă bucur tare mult că ați venit. Vreau să spun, vă doresc să aveți sănătate. La fel, pentru mine, să vă ascult, când am plecat de aici din clasa 1-a, ce-mi trece mie, tare mult vă mulțumesc, să vă dea Dumnezeu sănătate. Părinte, a fost o mare bucurie să spuneți preasfinției sale numai gânduri de bine.